ce soare frumos! Și salutare dumneavoastră! Noi astăzi facem iar un tutorial pe acea mapă pe care nu e flat. Ghiciți! N-am putut să fac eu o chestie. Am încercat și n-am reușit. Și așa face pe această mapă. Deci am pus o torță. Și hai să începem. Ghiciți ce este cu galben și are fățucă? Spuneți-mi acolo jos în comentarii dacă sunteți pe calculator. Dați un like, mare subscribe dacă nu ați făcut-o. Dacă sunteți pe telefon, lăsați un like, un mare subscribe dacă nu ați făcut-o. Și spuneți-mi în comentarii ce e galben și are o fățucă. Și e pe WhatsApp. Cred că toți v-ați dat seama, un emoji. Oare ce emoji să facem noi? Nu am dat ăla. Uite unul cu ochelari. Pun așa un bloc la întâmplare. Ok, hai să facem un cerc. Dacă spuneți că e prea mare, spuneți-mi în comentarii. Ghiciți care e? E unul cu ochelari, e ăla pe șmecherul face. Uite, avem nevoie și de ul de ăsta. Nu, arată urât. Cam așa a fost tutorialul, nu. De-abia 2 minute. Deci, hai să facem unul mai altfel. Și îl facem mai mare și mai customizat. Cred că o să ne dureze ceva. Dacă voi vreți să vedeți un tutorial cum se face un emoji, eu asta vă dau. Un tutorial cum se face un emoji. Ia, mamă, avea 30 de secunde. Mamă, dar greu trece timpul în această zi minunată. Acum. Normal, un cerc în Minecraft ar fi un pătrat, nu? Așa. Dar noi vom face unul destul de customizat pe care nimeni n-a mai văzut în viața lui. Așa, o zic așa. Deci de 3. Zic încă una. Ce zic? Uite, mă, uite-te cât de frumos arată până acum. Deci dacă nu vă place cum arată, puteți și știți să faceți un emoji. Asta e pentru cine nu știe să face un emoji în Minecraft. Așa îi facem o fățucă destul de veselă, care gagici. Ia. Îi facem așa. Și una așa. Și... Am mutat-o. E bine... E bine așa, seamănă. Așa 4 minute. Ce caută bucata asta de piele de-a lui pe gură? Mă, mănânci pielea ta? Sper că nu o mănâncă. Așa. Hai să mai facem.
Gata problemele. Altă problemă la fratele meu. Nu știu, trebuia să-i desfac ceva ca să mănânce ceva dulce. Ce ghiciți? Ăsta nu e unul normal. N-a să fie ca un dic? What the fuck? Nu, n-a să fie unul așa normal. Cum ar fi un d-ăsta. Nu așa lung. Zic nu așa lung. Ce ghiciți? Mai facem și altceva. Hai să luăm un ul d-ăsta. Și facem frizură de-asta așa. Ce pălămă. I-a făcut ăsta aici. Și da, am observat asta. Dar mai întâi hai să-i facem și noi niște reflecte de-astea. Nu. Arată urât. Urât arată. Și așa. Cât am filmat? 6 minute. Astea de tutorial sunt destul de scurte, dacă nu știați. Vor fi destul de scurte pentru că nu avem de ce să fiu așa. Și într-un episod a spus parcă de întrebare săptămânii, așa se numea. Am spus și eu de ceva așa, întrebare săptămânii. Ce culoare vă place? Așa, ce culoare vă place? Spuneți-mi acolo jos în comentarii ce culoare vă place. Și ăsta a fost tutorialul, la revedere, papa, am făcut 2 emoji-uri, pentru că de ce nu? În primul rând, ăsta e, ăla mai palid de căcat. Hai să facem și lui așa. Bă, ce uitasem eu, e asta. Este să luăm un maro mai diferit. Erau sprâncenele, mă gândeam eu că am uitat ceva și bărbița. Hai să luăm repede. Gata, bărbița e gata. Ăsta a fost tutorialul, la revedere.